Salutare, dragi prieteni! Astăzi, împreună cu voi, vreau să vă arăt cum pregătesc eu slănina. Slănina avem normală, da, cum o punem la congelat cu condimente, și slănina fiartă sau upărită, să-i spun mai bine, da? Deci, așa arată. La mine este congelată. Am scos-o din congelator. Caseara am pregătit-o, am pus-o în... este în container, vacuum. La mine containerul este vacuum și am pus-o în congelator. Când dorim să o servim, o scoatem. Puteți o lăsați 10-15 minute pe masă să dezgheță, da? Să o tăieți mai ușor, că e să tai ca untul, sau chiar așa o tăieți cum o tai eu, congelată, da? La mine este acum congelată și e că așa o tăiem frumușel. Și e că așa arată slăninica noastră tăietă. Cam așa. E că așa. Deci, dați să mergem să o pregătim. E că așa arată. Uitați-vă ce bunătate. Bună, bună. Iată așa, vreau să vă arăt cum pun eu. Pun așa iană. Da, îl închidem bine. Și are așa o chestie și scoatem tătaierul și o facem vacuum. E că când se trage greu, gata, ea este vacuum făcută și o dăm la congelator. Când dorim să o scoatem, e că vedeți că pe celui stal desfacem și iese tot aerul. Ați înțeles, da? Cum? Cam așa. Mai întâi de toate, ce vom face? Am curățat slăninica. Aici avem piper negru boabe, frunze de dafenă și 300 de grame de sare. Aici avem 3 kg de slănină și la 1 kg de slănină pun 100 de grame de sare. Sare de asta pentru camina, așa cum zice, da? Și apă. Acum vom pune toate acestea în apă, da? Le amestecăm, așa. După care adăugăm slănina, o punem la foc, o fierbem în jur de 25-30 de minute. Așa am amestecat, adăugăm slănina. Eu am tăiat așa bucăți ca să-mi vie bine să o pun în borcan direct. Așa, o punem pe aragaz. De la fierbere, când începe a fierbi, de atunci ne uităm la vreme, da? Să fie 25-30 de minute, nu mai mult, da? Dar nici mai puțin. Adică 25 sau 30 de minute. De la fierbere. De parte pregătim. Aici avem condimente pentru de asta slănină, piper negru și am fărmățat niște frunze de dafină. Amestecăm bine și adăugăm o lingură de sare. E ca cum vă arăt. Așa, adăugăm o lingură de sare. Amestecăm bine. Puneți, dacă nu aveți condimente de pentru slănină, atunci puneți condimente pentru carne, da? Pentru frigărui puteți să puneți, adică puneți mirodenile care vă plac vouă cel mai mult. Tot aici ragim usturoi, da? Și îl încorporăm așa, iană. Aici. Așa, la noi a să înfle, noi o apăsăm așa iană. După ce o fierbim, da, noi spuma asta nu o putem lua, care o puteți lua dacă aveți un vas mai mare și să o puteți lua, luați-o, da, dacă n-a să o puteți lua, atunci nu-i nimic strașnic, că noi după ce scoatem slănina din ceaun, da, noi ia să o clătim și apoi ia să facem
mai departe ce avem de făcut. Dar între timp, eu aici mai am un kilogram de slănină, vreau să-l fac fără să fierb, da, slănina. Tot așa am spălat-o bine, vedeți? E ca așa. Acum, asta eu și tot așa, usturoi, sare, condimente și piper negru, da? Mai întâi de toate vom lua sare. Și vom freca așa bine cu sare. Așa. După care luăm usturoi. O frecăm bine cu usturoi. Luăm piper negru. Așa. Și acum luăm și binișor. Punem. Mai departe luăm o hârtie de copt, punem bucata, așa cred că s-o punem mai bine, așa, bucata de slănină. Dacă așa o facem. Și în felul următor o punem în congelator, da? Deci, mai departe, facem așa, procedăm cu toate bucățele este, da? Adică strângem așa de pe masă. Luăm sare. Până acolo fierbe cealaltă slăninică, noi ne ocupăm de aslant. Piper negru. Așa. Din toate părțile să fie toată, toată. Așa. Și o punem în congelator. Luăm altă bucată, fix așa procedăm. Slănina, sare și e atâta cât are nevoie. Să știți lucrul ăsta, nu se primește sărată. Deci, în felul următor, am pregătit astiană, da? E ca așa arată. Și o pun în hârtie de copt și la congelator. Iată așa. Am pus-o într-un pachet și o dăm la congelator. Și când avem nevoie, luăm câte o bucățică de aici. Așa, ne întoarcem la slăninica noastră care fierbe. Deci, acum la mine are 25 de minute de când fierbe. Eu o să o las 30 de minute să fiarbă. Încă 5 minute și o scot de aici.
Așa, a trecut 5 minute, în total 30 de minute. O scot. Când ați o scoateți, să simțiți că e puțin moale, adică nu-i fiartă, fiartă, dar să simțiți că este puțin moale. Deci, eu o să vă arăt cum o face mama, dar mama o face în cantități mari, dar eu o fac așa în cantități mai mici. Așa. Ei, dar totuși 3 kg de slănină e destul de bunișor. Dar la noi se mănâncă slănina, soțul pur și simplu o adoră, cu orice mâncare, el mănâncă slăninică. Așa că va fi super puper. Deci acum lăsăm să se răcească complet slănina, după care vom face mai departe ce avem de făcut. Uitați ce slăninică, dar să vede că e moale deja, vedeți? E super! Așa, deci la noi s-a răcit complet slănina. E ca așa. Acum luăm câte o bucățică. Și condimentăm bine, bine. E ca așa. Așa. Și o punem într-un container. În felul următor, procedăm cu toată slănina. De ce nu o pun eu în borcane? Deci, vreau să vă spun așa. Mama o pune în borcane, dar eu nu am așa mult ca să o pun în borcane. Și plus la asta, eu am loc în congelator. Și eu o pun în congelator. De asta eu și nu o pun la pânci, da? La borcane. Dar puteți tot așa o pune la borcane. La borcane și o păstrați la loc rece, da? Dar la congelator este foarte, foarte gustoasă ca untul. Când ați o scoateți, să tăieți, e să taie ca untul. E foarte moale. Ciorecul este foarte moale. Adică e foarte gustoasă la congelator să o țineți. Dacă nu aveți loc în congelator, atunci o puneți la bănci. Dar la un loc foarte răcăros fie, da? E ca așa. Așa, deci am încăput toată slănina aici, în containerul acesta. Iată așa arată. Condimentată, tot super. Acum o să-i punem căpăcelul. Și aici am așa o chestie care o să-i o facem vacuum. La mine containerile acestea sunt vacuum, le pot face vacuum. Apia că așa fac eu. Tak, e ca așa. Când doresc să le desfac, asta merge acum la congelator, de scos capacul acum, n-al pot crâșca aceasta, doar trebuie să ridic, să-i scot aerul, da? Acum merge la congelator și mâine vă voi scoate o bucată să vă arăt în tăietură cum arată, da? Deci acum peste noapte eu o pun la congelator. Iată așa, am scos slănina din congelator, este congelată, da? Deci așa să tai să vă arăt. Când o scoateți puteți să o lăsați acolo în 10 minute să dizgheță un pic, da? Sau puteți să o tăieți chiar așa înghețată.
Asta e foarte ușor. Uitați-vă. Și că așa o păstrăm. Când doriți, scoateți o bucată, două, o serviți cu plăcere. Eu vă doresc poftă bună și ne revedem în o altă rețetă. Pa, pa!